Bună ziua, bună seara, că de-am mătin că e seara. Numai că aici la noi așa e de cald și ghine. Și soarele pârjolește că e ziua, dacă atare seara. Dați vreo 35 de grade. Da, călduț, bine, îmi place, îmi place. Iată, vă salutăm și din satul Cuibâșev. Din satul Cuibâșev, regiunea Kursk. Exact la 1000 de kilometri din Moscova. Putem să numim tocmai de Hătul Rusiei. L-am văzut și pe cumătru Serioja și l-am lăsat cu bicicleta acolo. Noi am venit până la magazin să mai luăm niște alea, niște chestii, păhărele, nebunii. Și ne ducem să ardem niște mici, să coacem niște mici. Ia vedeți ce sătuc interesant aici. Aici este biserica la dânsii. Hramul Uspenie, înălțarea Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, ceva de genul. Și intrăm în centrul comercial super! Centru comercial super, mami, să intrăm! Hai, câte unul, nu mă năvăliți, câte unul. Da, și este aici. E chestii pentru țărani. Un fel de magazin universal. Ești curios, trăiești cineva în casa asta? Nu știu, chiar să trăiești la țară, la bloc? La țară, nu știu. Tu nu trebuie să privești lucrurile așa. Aici, în primul rând, e făcut cu scopul, cred că pentru muncitorii de la fabrica de zahăr, când era, din câte în vremuri cele sovietice. Că vezi că e clădire de pe anii 50. Da, cam așa, de pe 50. Și le-au construit, cred că la șefime, la șefșori. Că nu au mai făcut la muncitori, că muncitori prea mulți. Muncitori ca să le dea lor numai 2 căsi de astea, văd. E ca și un monument mai este, bre. Dar de fapt și eu dau așa întrebări. Dar monumente de astea oare unde nu sunt și localitate din Rusia, nu sunt monumente cu soldați de pe vremea războiului al doilea. Mă tin să aștearnă o ploiță, nu e nimic strașnic. Și cine ne întâlnește pe noi? Cumătru Serioja! Bună ziua! Я не снимай меня, я секретный человек. Скажи bună ziua, bine. Bună ziua, bună seara. Не, bună ziua. Bună ziua. А раньше ты разговаривал на румынском, а сейчас ты уже не разговариваешь. Я могу сказать, Давай, но не буду. давай. Не хочу выражаться ни Или ты только нецензурной бранью. Или ты только материться можешь. Только материться. Других слов не знаю. Serioja, vă zic că el știe numai cuvinte necenzurate să spui. Păleac s-au norat afară și aici, dacă e sălbătășie, de-am început a zbura astea, vașile astea zburătoare, cum se mai numesc, țânțarii ăștia au niște țânțăroi mari, când se așează câte unul pe tine, parcă sunt vrăghiuți, parcă sunt păsărele colibri. Ia ca noi cu Serioja, da, noi cu Serioja am trăit, am lucrat la aceeași, la uzină, la azil, am lucrat. El a lucrat încă înaintea noastră, dar mulți dintre voi poate știți cum era încă pe vremea aceea, când vineai și te angajai la uzină, îți dădea de trai și nu te întreba că ești cu femei, că îți place ție, ești cu nevasta, că îți place, nu îți place. Gata, ți-a venit foiță, te-a angajat și te-a trimis, ia că îți trăiești, du-te în apartamentul sau camera 139 și acolo ați mai și încă două persoane. Dar cine-s persoanele și alea? Idei n-ai. Și tu, noi eram tineri și avem noi câte
27 de ani, 6-7 de ani, eram tineri. Tineri frumoși, dar mai ales o lescă frumoasă fată era. Și nu știai peste cine să dai. Că puteai să dai peste niște bețăvani, că era o grămăție și bețăvani de care vrei erau. Și de-a noștri, și ruși, și vrei erau. Că nu le-ți mai mântu eu bețâile prin cămeri. Și că am dat noi peste omul ăla, Istiană, el de felul lui tare ascultător. E tare ascultător și de atâta noi și-am găsit limbă comună cu dânsul. Aici unde ne ducem noi când am mai fost la Serioja, mulți ani în urmă, vreo 3 ani. 3 ani în urmă am fost pe drumulețul ăsta, am luat-o noi așa, pe aici. Așa un loc ușor mai sălbăticuț. Dar acolo unde mașinelele astea. Și de unde vin tăți. Apoi e un fel de plajă, plaja satului. E ca lumea se duce. Instrumentele de pescuit. Gălăjii se aude acolo. Gălăjii. Că noi aici când am fost, cu Olesean, eu aghiam scos-o din casă, că nu vrei să iasă din casă. Amu. Nu vrei să fie aici, nu vrei să ne ducem să coașem mișii ăștia undeva pe lângă casă sau chiar în o gradă acasă. Pentru că așa de tare o speriet-o niște nebune aici, Iana, când am fost data trecută, că făceam noi frigărui și au venit așa niște nebuni de aici, Iana, cu nările înflate, roși de bețâi. Au venit și au început să omul bat și prost. Cum e omul când îi bat? Păi prost, e ca așa și am început să aninic, așa, poate aveți o țigară, poate aveți un păhărel, poate vreți un păhărel de ceva, poate una alta. Și Olesia i-a intrat până în măduva oaselor de nebunișe și cu vai am scos-o din casă. Hai să sperăm că de data asta n-a să și așa scenarii și a și putea ghini. Și ai tati acolo în mână. Тебя. Ce e asta? Măi, dar fetele astea mele așa de incubatoare, așa de fix de incubator. Văd un țânțar, valeu țânțar, văd o muscă, valeu musca, văd și ele nu știu și țara, ele de mult trebuie să mai scot o lecuțică din casă. Hai serios. Dar un aer stă aici, Iană, curat, nici nu pot să vă transmit și aer. Intrăm în sălbătășie. Aici e mai strășnicuț o leacă. Și păsările astea cântă, parcă sunt păsări cel de junglă. A грибы есть? Я не знаю, врать не буду. L-am întrebat pe Serioja dacă sunt și pești. Văd că nu știi. Dar de fapt eu îl cred că el nu știe. Că el dacă stă numai în casă, la servicii în casă. Eu i-am spus lui de 1.000.000 de ori că nici nu-i de-ai nierării, deși am și 1.000.000 de ani și nu ești încă însurat. Mai ieși în lume, mai ieși la plajă, mai tragi coada ochiului acolo la una alta și îi stinsori, dar dacă stai numai dacă stai numai cu Valentina Ivanovna toată ziua, Valentina Ivanovna e mama lui Serioja, în vârstă. Vă arătăm și pe Valentina Ivanovna. Zic, mai ieși pe la Ișiană, ca un club în sat. Mai ieși în sat, la club, mai una alta, mai vieți cu o nevastă. Măi, locul nostru e liber. Iată, este locul nostru, măi, fraților, măi. Măi, ce norocoși suntem să știi! Măi, ce norocoși suntem! Ia priviți, măi, fraților, măi, ce bine e aici, măi! Aici am fost data trecută. Nu? Nu? A? Ia și ghine. Ia și ghine ce lumea și-a făcut. Oh! De-o dragoste, băi, fraților, băi, minunății!
Poftim, măi, poftim. Pentru pescari, poftim. Ai aruncat undița și te-ai așezat într-o creslă. Păi ne-am cumpărat niște de la Râlschi ieri. O nebuneală de astea de prins rași. Hai să o vedem, mamușen, și care e procedura. Mă duc să-l arunc, mamuș. Ну все, давай, зажигаем эти. Давай, иди за дровами. Без проблем. Hai, Doamne ajută! Ой, да Doamne. Merge, merge! Ei, așa să alergi. Îmi place mie sălbătășia, băi. Ia ca să pui și o... Cum se numește, tati? Așa, un scaun. O creslă, zic. O creslă, da, te pui și te relaxezi la rugul de seară. Ia vedem. Da, am venit așa, tot nu ne-am mers până la urmă, da? Nu, am să treacă vântul. Un vântoaică, un uragan s-a ridicat. Dacă vântul i-a dat jos bicicleta lui Serioș. Serioș, dar положи ее лучше. Te odihnești? Vânt, uragan, dar nici totul n-mi place. E și nori încolo. Râul ăsta se numește râul Seim. Râul Seim. Ne-am scăldat noi în trâns. Dar e foarte apa curată aici. E curat, e de o curățenie. Asta e un afluent a Niprului. Aparține bazinului râului Nipru. Nu e adânc tare, dar în schimb e curat și este pește de diferite specii. Dar eu așa și n-am mai prins niciodată așa pește. Am nici cu undiță și cu plasă și n-am mai prins nimic data trecută. Ce faci, tati? Momeală pentru rași, o bucată de pâine, moietul cu apă Cărniță? și o leagă de farș. Și că rașii iubesc așa mirosuri mai înțepătoare. Și o să încercăm, nu știu. Hai că focul s-a aprins frumos. Ia să vezi și să nu crezi, tati prinde raci. Hai să vedem, eu nu știu și să iasă din tot treaba asta. Vrei să te bagi în apă chiar? Oh, mă rojele, sama. Amuș, vedem noi și ne încercăm noi norocul. Da, o frumusație, așa libelul zboară. Libelul ca libelul, dar iau și nu făr frumos cu o libelulă alături, da? Parcă la comandă a venit. Și frumos. Давай, Сережка, фотографии. Cheers! Куматру Сережа. Ну скажи нам что-нибудь по... Не хочу. Скажи нам. Дутин кумту, что я кол. Я тебе Мы потом сделаем бип. скажу. Hai că-s gata amicii noștri. Wow, ce frumos au ieșit. La o parte, fugiți, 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 fugiți mai repede. Я должна это сфоткать. Ce-ai prins tati aici? O șopârlă. Așa pârlă. O șopârlă de Kursk. De când am văzut eu așa jietăți frumoasă, uite la dânsa ei. E un pui de șopârlă. Foarte frumos. Dar știi ce am auzit eu? Și o pârlă leapă de coadă. Leapădă, da. Можно мне потрогать ее? Uite. Ладно, не мучайте животных. Дай мне. Можно мне в руку ее взять? Можно антистресс. Жди мне. Антистрес. Gata, все. Ну, даже я не На, смотри. На. Ко мне.
Ну чего к тебе? Тебе потом передам. Да она к тебе не хочет. На, смотри. Ты не поймал. На. Дай. Ну, Ману, не за хвост, а то она оставляет хвост. Не за хвост? За хвост не надо. На. Потом мне даешь. Какая милая. Хорошая. Все, бросай туда ее. Не за хвоst. Un apus de soare foarte frumos, nu știu dacă se vede. Ne-am mutat până la Chiloț. Am nimerit sub o ploiță. Sub o ploaie de asta de ciperci. Așa care, așa cu șuvoițul. Am făcut un șuvoi bun. Ne-au dat până la Chiloț și ne ducem acasă. Я когда să vă arăt. Сережа, Украина в какую сторону конкретно находится? Смотри, какая красота. În ce parte Ucraina? Туда. Aha. Ia ca Ucraina e acolo, așa merge. Ну, далеко. Nu da, suntem 30 de kilometri. Suntem 30 de kilometri până la graniță. Mai spune Serioja că așa că noi săptămâna trecută au mai fost și împușcături, să mai aud bubuituri, să mai zboară droni prin coaș și prin cole. Сереженька, как птицы кричат, Сережа. Секретный человек. Нельзя снимать. Я Штирлиц. Сережа зовут scrie Știrliț, pentru să nu spați altfel, băm că e Știrliț el. Агент. Știrliț de la Hotar. Nu prea am văzut oi în Rusia. Văd că cineva aici ține oi. Bună dimineața! A doua zi de sat, de liniște. Fetele sunt acasă, acum nici ora 8 noi. Deja e o căldură afară. Am ieșit puțin la marginea satului. Puțin am ieșit la marginea satului să mai... Ca cât fetele dorm eu, să mai și eu unul la unul cu sălbătășie de aici. Și Serioja s-a plecat la muncă, că el muncește la școală. La gimnaziu, la școala din sat, cum să-i spun. Școală, hai să-i zicem școală. El lucrează un fel de meșter la toate. Adică stric ceva Serioja, trebuie ceva de făcut Serioja. Un fel de meșter faur. Și ieri, cum deja ați văzut, am fost o leacă și am copt niște mici, niște ciupercuțe, niște una alta. Am mai avut ca scop să mai prind niște rași, că am cumpărat de aici din Râlsc, de la dânsi, din orășelul, este în centru, este al lor raional. Am cumpărat un instrument de prins rași, dar de mine meșter și specialist de prins rași, cam nu prea a ieșit. Și așa că și ne-au mai prins încă și o leacă și ploaie, cam ne-a stricat nou puțin tot relaxul. Și ia că mai stăm timp 6 și ne pornim noi spre casă. Și merg așa pe la marginea satului, așa merg. Satul a rămas așa mai în urma mea, dar eu mă îndrept, nu știu, mă îndrept pe sălbătășia asta lor, deci că pe drumul ăsta încă n-am fost niciodată. Pentru cine nu știe, a doua oară suntem noi aici. Am mai fost odată cu câțiva ani în urmă. Și iată, drumulețul Istianu m-a adus la plaja din sat, la dânș. De aici se vede și plaja. Ia-te! Normal, pentru un sătuleț, așa e, Ana. E că acolo e satul. Acolo înnecat în verdeață așa e.
Ia să mai vedem ce mai este pe aici, pe la plajă, pe la ei. Ga, ga, ga. Iată și școala, unde muncește Serioja. În centrul satului se află. Aici la dânsul e un fel de centru satului. Văd și un semafor acolo. Un semafor. Un semafor, pentru ce trebuiește semaforul, idei n-am, dar mă rog, este. O mică infrastructură. Telefon. Nu știu dacă lucrează el. Lucrează. Rămâi și simpatic aici în clubul ăsta lor. Ia să mă uite și cum e clubul ăsta din sat. Ia că așa și scrie. Club. Îmi place. Mai, și o turnichetă, mai, ia, merge. Hai că mă simt o leacă ca un oraș, merg pe zebră. Am mai dat un nebun peste mine, în aglomerarea asta de mașini de aici. Și e aici. E și ambulatoria, sau cum spune, un punct medical. Bună dimineața! Emilica numai și-a făcut și eu ochi. Și ne ducem până la magazin. Fetele și ele două dorm. E că avem aici așa fel de căs. Pe strada asta lui Serioja. Ca așa e lungi, așa un fel ca așa. Hai să văd și aici. Здравствуйте. Слышишь? Матери зарезала ножики и Это пыня. 35 рублей. А у тебя праздник? Это просто одна буханочка беленького, а вот это вот у нас сырский вкусный хлеб, тоже мягенький. Утренний, да? А? Утренний? Сегодняшний, вот, это брянский момент. Aici deja presupun că e spre satul, nu-i mare ca atare. E la marginea satului. Ceva au fost aici. Не подскажешь, что здесь было раньше? Здесь раньше столовая была, Столовая? заводская, А вот, сахарного завода. сахарного завода. Да. Здесь раньше блюда, наверное, продукты. Da. Deci chiar e fabrica de zahăr. Suntem pe teritoriu. Aproape că suntem pe teritoriul fabricii de zahăr. Да, давай. E mare, vreau să vă spun că. Așa e de cunoscute peisajele astea care le văd eu este an, așa am un sentiment de deja vu că le-am văzut undeva și chiar le-am văzut. Le-am văzut că am trăit eu în tot ce văd, în tot peisajul ăsta care îl văd eu în trânsul am trăit cândva. Așa m-am întors în timpurile de 30 de ani în urmă. Ia că aici Iana aveam și este aici. Aici e o stație de epurare. Și l-am întrebat pe un băietan acolo și a spus că ele funcționează, dar la sezonier. Presupun că când se începe așa mai masiv lucru, munca la uzina asta, fabrica asta de zahăr. You want me to wake up, but I'm strangled in my sleep. You want me to shape up, but in my dreams I found relief.
You want me to wake up, but I've been out for so long. Got plugs in my ears, got plugs in my soul. I want you to wake up, but you struggle in your sleep. I want you to shape up, but in your dreams you feel relief. I want you to wake up. Și peisaj de junglă s-o deschis aici. Taiga. Ne îndreptăm cu Serioja, ne îndreptăm el de când mă bate la cap, încă de data trecută de când am fost să ne arăte, cum să spun, la un fel de... Nu-mi vine pe limbă traducerea acum. Și să aflăm pădure pe aici pe undeva. Și mergem să ne arătăm, să ne arăte el și unii. Îi spun lui Serioja, zic că zic să avem noi așa o taigaua de asta, Iana, pe la noi, pe la Pensat, pe la Moldova, pe acolo, pe la Tatniu. Apoi am și cavoieri. Nu ne-ar mai trebui să cumpărăm. Și l-am întrebat și la voi și cumpără lumea, lemne cumpără sau zic, și te râți, mă iei peste pișor, să trăiești în pădure și să cumperi lemne. Da, am dat și o întrebare așa, aiurea cam. Ia cum stau lemnele zvârlite, marginea drumului. Și asta nu e ceva de la ministerul ăsta lor de silvicultură sau nu știu ce. Hai, tot e braconaj. Braconaj. А. Не бойся, не бойся. Сережа, не бойся, а то мы испугались. Мы мал-мал, Да. опасаемся. Смотрим, какой-то тут пес. Че, грибы, что ли? добрая. Что, грибы? Поглядеть. О, блин, а мы думаем, И земляника. это где? Далеко, если не секрет. А вот он лес. Да? Вон нормально. Какие хорошие. Подосиновики, да? Нет, это белый гриб. Хороший, А хороший. ножик-то мы не взяли. Avea o cutiuță bună cu fraji. Fraji de pădure și perși. Și perși de cele bune, de cele scumpe, bune, care la piață sunt câte 1000 și ceva kilogram. Vă mai aduceți aminte de așa, cum se mai numesc astea? Chipiuri de astea în USA, din anii 90, din anii 2000. Am găsit pe la Serioja pe acolo una. Mi-am luat o mășucă. Am luat o mășucă că ne-am pornit cu capul în straist. Nici cuțit n-am luat de acasă, nici o mășucă de astea. Dacă ți ies așa un câine de astea. Bun, asta era cu stăpân câinele ăsta, da. Dar poate să iasă chiar o vulpi turbat sau chiar un lup poate să iasă prin pădure. Că de-am mai pădure. Și ne-am pornit așa ca două guri caști. Что-то здесь... Окоп, видишь? Да. Astea sunt tranșei de pe timpul războiului. Este, da? Сереж, со времен войны вот эти окопы? Да. Aici cândva a fost mare război, povestește Serioja. Că a venit cu tațul după lemne și când l-a luat acasă, l-a dus acasă un pin și când l-a deșchicat, apoi acolo erau au găsit multe cartușe înăuntru. Adică împușcate, care le-au strâns vremea războiului. De-ar putea camera asta să vă transmită așa cu exactitate mărimea la țânțarii ăștia care sunt pe aici, Doamne ferește să mă șcați, parcă sunt niște vași zburătoare. Și au câte un sunet de seană, tocmai parcă sunt avioane. Ia, vedeți?
Și animale. Uite. Uite ce animal mare. Vași, adevărate. Și am găsit eu aici un mușuroi de furnici. Băi, și de mare. Și de mare. N-am văzut niciodată în viața așa de mare mușuroi. Hai că serios, zici că am ajuns la memorial. Sau și mai este. Am așa să-l vedem. De când mă bate el la cap să ne-l arăte. Hai ca să mă uit și. Soldatului necunoscut Pavșamov Baiah, căzut în lupte pentru independența patriei noastre. 1941-1945. Mai în scurt, da, să încheie eu tema asta. Mai în scurt a murit aici un soldat de pe timpul celui de-al doilea război mondial și l-au îngropat aici și i-a făcut ca așa un loc de odihnă. M-am dat într-o parte. Să nu-l intimidez pe Serioja, fiindcă Serioja Catare e un mare patriot. Un patriot care își iubește țara, își iubește eroii. Mai în scurt, n-am eu treabă cu ideile lui și eu doar îi respect puțin cererea lui. M-a rugat să mai așteptăm o lecuțică până ține un minut de reculegere în memoria soldatului de acolo. Am ieșit noi din pădure, n-am mai găsit noi nici șperși, n-am mai găsit noi nici fraji, nici muri. M-am încărcat de o sumedenie de mușcături de țânțari. Am văzut ecoul războiului, o leac. Serioja l-am mai dus o leac cu gândul prin trecut, că el de mult are vrea. Și ne ducem noi acasă. Am spălat tati cu mâna niște rufele cele de la frigărui care am fost noi aseară. Pline de fum care era? De fum, da. Și vreau să arăt că și. Ce? Ia uite. E din cele mai vechi vremuri, așa, detergent. De pe vremea Uniunii Sovietice, cred. Da. Ai, dar eu nici nu mă îndoiesc. La Serioja poți găsești și un... Și-i făcut, uite unde e făcut. În Iran. În Iran? Da. Dar anul nu-i scris? Tigrane. Anul nu-i scris. Dar e pentru mai multe, are mai multe... Pentru mai multe uite. tipuri de... Da, uite că ți arăt aici. Pentru a spăla baia, pentru a spăla mașini, ferestre, rufe și vase. Cum a pătruns așa detergent în Uniunea Sovietică? Că e vechi, eu îl văd că e... Vreau să spun un lucru, e foarte bun. Uite, m-am pus în apă și s-a dezvolvat într-o secundă. S-a dezvolvat. Detergentele de amul, de pe vremurile noastre, nu se dezvolvă așa de repede. Și o spălat foarte bine. Apa s-a muiat, s-a făcut moale. Și o spălat foarte bine. I-am spus să-mi dai și mie unul, ca cadou. Și vrea să nu-ți dai. Îți ca să mai gândească. E că el e zgârșit de Doamne ferește. Mi-a plăcut. Ceva mi-a plăcut. Am ușian vă fac un room, un mic room, un tour room. Un tour room. Pe la dânsul, pe muzeul ăsta lui Iana, că la dânsul el nici nu zvârle. Nu știu, și omul e Serioja, strânge tot. La dânsul chiar de strică, rămâne ca antiquar. Ia-te-o. Radioul sau cum se numește? Aici anăs pentru astea de vinil. Ia nu se ridică portretul. Să ridic, da, să ridic. Ia să vedem. Oh, ia.
Încă praf sovietic pe dânsul. Aha. Mono. Pune la loc. Sunet mono. Sau și... Ia uite, și asculta el. Pugaciova. Lips. Melodia. Toate de la firma asta sovietică Melodie. Da. Hai pune la loc, las că e bun, știm. Din curiozitate vreau și eu să mă uit. Я замас nu cadă peste dește. Și nu o să vă vede, vine să credeți, el lucrează. Radioul ăsta. Se numește Ural 112. Hop. Nu mai am bătat că e să mă strici. Hai să vedem mai departe. Aici e un cesuț, cred că tot vechi. Da, este și emblema SSSR. Iantar se numește. Da. Quarțuri, Da, cu baterii. sticlă de... Asta e un serviz, așa, din Cehoslovacia. Da, da. Asta de unde? 1 rublă și 30 de copeci. E vechi și asta? Acum e vechi, acum e vechi și acum încă mai scump, dar de fapt și atunci 1 rublu și 30. Aici și este sovietic. Uh-huh. Tic, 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 tic. Vitezi, tot e sovietic. Nu scrie cât costă. Slava. Asta e din altă țară. Nu, Madea e în USSR. Da. Tot e USSR. Nu lucrează, da? Nu știu, dacă îl pornești, lucrează. Din 1967, un termometru. Moscova, iubită, mândră capitală. Tot termometru. Art, M-O. Prețul 1 rublu 50. Tot e sovietic. Un abajur, tot sovietic, cred că. Eu nu o să mă uimesc dacă și becul nu sunt și sovietic la Serioja. Și asta tot, cum se numește, lustră? Lustră, da. Lustră tot sovietic. Zic, Serioja, haide și să mă duci o lecuțică în pod. Să văd în pod și mai ai pe în pod. Nu vrei să mă duc. Ei, dar Nu știi că el are acolo un muzeu. De atâta că l-a dus acolo în muzeu, are Și el e atâtea... cam zgârșițel, Dar nu-i așa, zgârșițel, el e... El știe că eu și-am zis că dă-i ceva, dă-i de asta, poate dă-i și nici ceva. Dar el e mega zgârșit, dar e zgârșit de Doamne ferește. Are și de astea, cum se numesc, de cusut. Mașini de cusut? Mașini de cusut, de ce leană încă... Zinger. Și zinger, și pinger, și de care vrei, și rodina, și are vreo 3, că masa s-a scăpat cu vorba. Și am mai spus... Toți că le lasă la noră. Pentru noră. El are câți ani? Mam are 90 și el are 57, mă tincă de ani. Da. Bă, 50, sub Adică 60. noră cam greu o să-și găsească. Da, nu prea și-o găsit el până la 57, după 57 de în soară, știi... Babele. Ei dă în soare, într-un ceas bun. Noi dorim rău, că noi n-avem Nu, că noi să el e om bun, Da. el e bun, că noi, dacă era și el om rău, apoi nu venim noi de a doua ori la dânsul și... Adică, dați să vă spunem puțin din istoria, cum a fost întâlnirea noastră cu Dar eu am dânsul. Ai povestit, da? am povestit printre rânduri. Da, printre rânduri. La uzină ne-am întâlnit și școală. Da, am trăit în același cameră, da. Și când s-a născut Sabrina, el era de fapt ateist. El și îi ateist. Și ateist, da. Și pentru... El tare a vrut să boteze, să aibă să aibă și el, nu știu, așa un criosnis și băc acum. Așa Un nan, a vrut și bă și el da. așa ca când. Da, în Rusia așa e, pentru că dacă vrei să botezi, trebuie să fii botezat. Și s-a dus, înainte de botezul Sabrina, s-a dus repede și s-a botezat. Să-l și văzut pe dâns, parcă era un îngeraș, tot în haine albă, de acolo, iarnă că mă prăpădem de râs de dânsul. Ei, dar mai rog, s-a botezat, a făcut un gest care a trecut peste voința lui. Da. Că el, adică el și amu, mă rog, dar nu știu, dar îmblă cu crucea la gât. Îmblă cu crucea la gât din respect. Pentru că el e foarte, el e fidel la ceva. E că eu am fost azi cu dânsul la eroul ăla, la soldatul ăla necunoscut am fost. M-a rugat frumos, mai stăm o minută, el stai
În tihnă, tihnă, cugete, da? scugete frumos, da, adică să-și dea un respect față de... Adică el ca om e și patriot, e și fidel, poate fi și prieten, numai că e o lecuțică zgârșițel, știți? O leac tare. Da, o leacă tare zgârșițel, dar așa de Dar fidel. nu avem noi treabă cu dânsul, Da, noi nu nu trebuie. așteptăm cadouri sau nu știu Sau să mă ce. duc să-mi coboare Ținem așa mașină, respect. mașina și de spălat. Noi sau așa îl mașina și- mai zădărâm, așa. Așa, îl mai ghiontim. Da, dar nu avem. Îl mai Îmi trebuie pistișor. nou mașinile și ele de cusut sau nu știu ce. Sau întreb unii antiquarul ăsta de șeană lui că bunătăți de astea și în Moscova găsești la Pur și simplu nouă ne interesant, piața de îți vechituri, vedem, da. câte vrei și nu așa de scump. Da, pur și simplu când le vezi pe ziua așa colbăite, le vezi și știi că ea că din cana asta o băut serioasă sau ea cam așa am vrut să vă arăt pe străbunelul lui fotografia acolo. Și adică el e așa el. Da, au spus că este străbunel undeva și asta e mama lui. Îmi pare că asta e mama lui. Asta e mama lui care a murit 90 de ani. Da. Și ea ca Stian e străbunelul lui. Sprineștică. Interesant poză. Cam colbăită, dar așa e, se vede că nu e mână de femeie în casă. Mama e bătrână deja și nu-și mai poate să măture, să spele. Dar el, bărbații e așa, când e casa fără femei. Da. E că asta e mama lui. Da? Asta Da, e? da, asta e familia lui. Este el, mama și tata. Îi Da. spunem, da, îi spunem, doamna Valentina. Valentina Ivanovna. Da. Zic că ați avut un bărbat foarte frumos, parcă era semănau cu un actor. Mhm. Și e Seriojica nostru. De 57 de ani. Cât ăla e? Da, este și din partea... Bunelul. Ah, bunel. Tatăl ei. А. Și uți grădina? Поливаешь? Поливаешь. Și are în grădină el. Are și așa două cartofi și două vleșei. Как студия называлась, киностудия, не помнишь? Полобелита. Comic. Что, Валентина Ивановна, получается? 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 Получается. А это что у тебя? Это? Да. Это телевизор будет. Камера. Да? Камера такая маленькая. Всем привет. Скажите всем привет. Привет. О, Так, что нам полить еще? Висят на веревке. На батарее в пакетике, тут в туалете, Олег. jak șoară, da. Dar e bună. Tot una. Roșiile sunt verzi, sunt floarege. Да n-are gust. În primul rând e acră. Acră, n-are gust. Что за инструмент? Культиватор. Хорошая вещь, кстати. А то бы тяпкой, знаешь, мудохаться. Интересный инструмент, если честно, первый раз вижу. Prima dată văd așa instrument. Da. Înlocuiește sapa. Avea bunica ta de asta? Serios? A, pe bunica lui Olesea tot e ucraineancă și cred că de la ucraineni, la ruși trage instrumentul ăsta. Pe la moldoveni eu n-am văzut așa instrument. Unde am ieșit, doamna... Pe bulevardul Oktyabrski. Nu, Rămân stai. înghețată. Unde a ieșit doamna Planeta Radiant? Am ieșit pe bulevardul 50 de ani a Revoluției și aveam aici și aveam o barcă. E și frumoasă barcă. E și bărcușoară frumoasă. O nenat-o și s-a dus aici la râu. Deci unde ne ducem? Deci Unde ne ducem ducem? să cumpărăm înghețată până la magazin. Până la magazinul satului. Așa, până la magazinul satului, până la bufet. Da. Așa, seara o plimbărică. Așa, o plimbărică. Ce au găsit fetele?
Психуется. Эй, я să vedem, Mătușa, ne zici ceva? А если мы пойдем вот так, куда мы выйдем? Если так. Если на улицу и прямо туда. Куда вам надо? В магазин. Магазин вот через... Магазин во куда ж? Ларек. Э, Хотим В мороженое. центр мороженое. А тут тоже есть мороженое. С другой стороны вы. Da, спасибо. Как бы параллельно зайдешь. Da. Am hotărât să ne ridicăm de pe bulevardul 50 de ani, să ne ducem pe așa, să ne mutăm pe o paralelă la deal, să mai tragem așa cu ochiul cu cine. Bulevardul 60 de ani. Nu, serios, este partea și aia de la Valley 40 de ani. Da? Păi, și 60 de ani. Nu, te-am îți faci vârf la căchiță de. Hai să vedem în Я сейчас deleplicire. когда știu, da, să primit că... Ia ce frumos, uite ce frumos Da, îngrijit. cartofi sănătoși. Uite ce cartofi sănătoși. Uite și frumos Da, îngrijit, așa e gospodar. Da. Vede că e gospodărește aici. Da, și cât lot. Și Și lot mare de cartofi. Dar uite că ești mai frumos. Aici sunt mai frumoși. Alt soi de cartofi, cred. Hoții de cireș. Ei, nu e strașnic, nu e strașnic. Fă așa, suflă și în guriță. Nu e strașnic. Din păcate nu mai avem 60 de ani. Cum se numește asta? Octombrie, avem strada 1 mai. 1 mai? Da, Uх ты, suntem pe 1 mai acum. Au ceva ei așa cu lunile și cu... Cu dețele fix, concrete, tot concret și fix. Sunt mulți gospodari în satul ăsta. Da, eu... Mulți. Da. Tot curățel, flori, căsuți îngrijiți. Și am observat că toți iubesc orhidei, mulți iubesc orhidei, peste tot locul văd orhidei, văd trandafiri, îngrijit foarte bine. Foarte iubesc florile în satul ăsta. Toți au în fața căsii flori. Teren de joacă. Vezi? Vezi. Ia uite! Numai că nu e bun, știi ce? Terenul de joacă lângă fântână. Dar pe el i-a stupat fântâna. Hai, spune, dar pentru ce făcut fântâna? Că și bă, Păi ia uite, i-a stupat, o dai la o parte, un copil, nu poate să ridici capacul. o ridică, ești la țară, o ridică. Nu mai ridic. Nu chiar bun. Spune. E bun. Chiar e foarte bun. Ia că Celestian a venit cu copiii, s-au jucat aici. Că ești la sat, copiii ești la sat, nu sunt ca aici la oraș, din laborator. Ei știu că acolo nu se poate și așa mitel n-ajunge să ridici capacul. Haide. Nu știu, magazin. Da, e așa am vrut să zic dușevnă, e sfletesc așa. 904. E și interesant. Meteo-indicator de unde bate vântul. A? Bună invenție. Hai că nu o să vă credeți, au și gunoiești în sat, bre. Gunoi ești amenajată. Ia haide bre, ceva aici este. Nu, ceva aici este la clubul ăsta. La club de muzică. Hai să văd bre. Spre o nuntă? Ne ducem, ne chemați? Ia hai să vedem. Hai să vedem aici la... Ia că e și școala, unde lucrează Serioja. Ia că acolo stăte Serioja. O încăpere auxiliară acolo, la încăpere auxiliară acolo. Da, ia că acolo. Da, aici și ocazie cântă muzică. Am ușă întreb și vedem cine este. Găsim cineva. Hello? Никого нету. Hello? Здравствуйте. Добрый вечер. Стало интересно, а что у вас на улице? Будет? На улице там будет? А что за фильм? Сначала документальный будет, а потом художественный. О войне. Бесплатно. Да? А во сколько начало? Ну, как в семье, чуть-чуть хоть. Ага, значит, где-то через полчаса будет. Где-то да. Все. Ночные стражи 30 рублей. Eu puțin mă uimesc. Супер. Eu puțin mă uimesc. Eu mă uimesc. În sat ai vrut să mai vii, ai sus la un desen animat, da? Hai în sănătatea voastră, în sănătatea abonaților și urmăritorilor mei. Un pahar de kvass. Hai la mulți ani, sănătoși. Hai că tati face și azi frigărui. El așa când merge pe ospiții, el
Preferă mai mult să mănânce la aer curat. Da? De cartoșchi? Da, tati? Da, așa e. Și ce coacem azi? Unii cuțet. Coacem, noi am fost la magazin și am cumpărat niște cârnăciori. Să vedem, n-am mâncat niciodată așa ceva. Niște slănină tati a cumpărat. Slănină slavă. Da. Și o să punem așa pe ace un cartof, o bucățică de slănină. Un cartof, o bucățică de slănină. Și o să fie gustos. Eu, da, nici nu mă îndoiesc că fie gustos. Da, au aici, Iana, așa țânțari, parcă nu știu, parcă sunt văși zburătoare așa de mari. N-am văzut niciodată așa țânțăroi. Da, și Sabrina tot e mușcată. Mereu e care alergii la țânțari și s-au făcut așa niște mușcături mari și roșii. Dar eu am știut și am luat pastile de acasă. Doar că nu ajută pastilele așa momentan să-i treacă. Dar oricum. Voi ce faceți cei care poate mai întâlnesc prin urmăritorii noștri, cei care au tot alergii la țânțari? Cum procedați? Ce faceți? Că noi avem antihistamine, cum se numesc, împotriva alergiei și mai dăm și cu cremă. Dar nu prea ajută așa momentan. Vrem ceva momentan. Ceva momentan e să n-ai de-a face cu țânțarii. Cred că. Nu știu, până la 3 ani nu am avut treabă cu așa ceva, dar de la 3 ani, când am mers acasă, chiar de la țânțarii ești moldovnești. S-a început alergia. De acolo s-a pornit tot. Da. Și mai stăm așa o seară la rug și mâine ne pornim spre casă. Spre cușca noastră. Da. Spre bărlogul nostru de la Moscova. Da, pentru că eu vineri sunt la muncă și trebuie să ne grăbim. De data asta la rug noaptea, da, tati? Да. Ну, рассказывай, Сереж. Ну, хочу. когда женишься? О, в один прекрасный день. Так и передай. Скажи Так. дату. Дату давай. Не могу сказать. Так и передай, в один прекрасный день. Да, Давай мы тебе жену найдем. Хочешь? Давай. найди. Хороший. Давай. Через Румынку. румынку О, хочешь? румынку. Хочу, О, всех хочу. дай сюда, я скажу. Это Сережа spune că vrea să însoare cu o româncă ceva. Că uite și gospodărie are aici Iana și iar Sprăpădește. sprăpădește și trebuie Mână de femeie în o casă. mână de femeie, așa, gospodină. Așa că scrieți-l lui Serioja. El primește numai scrisori prin poștă. Da, el încă e deșal de sovietic, încă el încă... Советику. Da, el încă Что gine теперь? că nu din poștă pe porumbel. А теперь на русский переведи. А, Что в этом Мы принципе? сказали, чтобы тебе не писали на почту электронную или там в Facebook или Ну. Одноклассники, а написали по почте. Да, по- письмо пришли. Письмо бумажное, да. бумажное. Да, А я люблю. я добавил, а лучше не бумажное, а голубиное. Летик, Сережа. Ну-ну. Найдем тебе красавицу, принцессу. Да, Ты нашу, говоришь. да, Да. нашу румынку. Хорош, хорош. Чернявую, рыженькую. Какая отпишется? Да? Кто напишет, мы тебе передадим. Обязательно. Și s-o prinitate la tine aici. Mai este ultima 100 de metri. Ia, să venim mai aproape Aici să frumos. vedem. Ești frumos să prinde. Cârnăciori. Slănină, cartof și bostanel. S-o Dovlecel. cam ars, nu? Nu, normal, idealisimo. Nu știu de acum și înăuntru, dar așa e super. Mai lasă. Mai las, da, mai trebuie. Lasă, nu mă grăghesc nicăieri. А еще есть колбаса? Нет, откуда? You want me to wake up, but I'm strangled in my sleep. You want me to shape up, but in my dreams I found relief.